coboară, Maică bună, și sălășluiește în inima mea acelui ce se roagă acum ție. Luminează umbra grijilor mele cu lumina cea curată a chipului tău și ocrotește-mă prin tainele cele nerostite ale acoperământului tău. Rânduiește gândurile și simțămintele mele astfel încât să nu mă slăbească nicio încercare vrăjmașă și să știu să nu mă tem în această viață decât de judecata fiului tău. Dă-mi să înțeleg că adevăratele comori nu sunt acelea lumești și trecătoare, ci acelea ce se nasc din sămânța credinței și a iubirii, dar și a suferinței și a pătimirii. Căci la fel cum tu ai vărsat lacrimi și durere pentru fiul tău, ca apoi să primești mărturia vie și bucuria învierii și a înălțării sale, tot așa știu că și cele ce îmi sunt mie date să sufăr sunt înspre desăvârșirea și mântuirea mea. O, Maică prea curată, așteptarea mea cea neînșelătoare, învrednicește-mă ca să pot trece peste toate pragurile dinaintea mea. Nu mă lăsa să mă clintesc în nădejdea mea și nici să mă opresc în fața vreunei încercări. Mă încred, Maică bună, că toate cele de trebuință mie, atât cele lumești, cât și cele dumnezeiești, ce sunt înspre bucurie, sănătate, bunăstare și mulțumire, iubire și împlinire, prosperitate și desăvârșire, le voi dobândi prin tine, căci înzestrată ai fost pentru a face minuni de către însuși Dumnezeu și binecuvântată ai fost cu blândețe și cu bunătate de a ajuta pe cei ce se roagă ție. Măicuță, nu am fost întotdeauna vrednic de minunile tale și nu te-am slăvit îndeajuns pentru cât de mult m-ai ajutat atunci când te-am chemat. Dar și atunci când, fără să te chem, tu ai vegheat la liniștea mea și în taină m-ai ferit de multe și nenumărate nenorociri. Dar acum cad la picioarele tale și îți promit să stărui și mai mult în rugăciune și tot mai mult să mă apropii de tine și de cele sfinte. Și mă încred că îmi vei face după cum știi că merit și că mă vei izbăvi de toate nedreptățile ce mi-au fost trimise pe această lume. Slăbește cu blânda ta putere toate trimiterile necurate, toate gândurile spurcate și toate faptele răuvoite ale vrăjmașilor mei. Maică sfântă, născătoare de Dumnezeu, cea care aduci pace în sufletul meu și deschizi stavilele cerului pentru ca rugăciunile mele să ajungă la Domnul, eliberează-mă de toată nesimțirea și pierzarea și leagă-mă de bucuria cea sfântă a credinței creștinești. În numele Fiului Tău, Cel cu neajunsă milă și îndurare, primește rugăciunea mea și împlinește-o Tu, Maică a lui Dumnezeu. Amin.